Bună, dragilor! Astăzi vreau să vă arăt cum păstrez amintirile noastre din călătorii într-o formă compactă, fără să mai țin pliante peste pliante prin casă și într-o formă pe care o pot vedea zilnic și de care mă pot bucura zilnic. Hai să trecem la treabă! Mi-am luat toate pliantele, biletele, boarding pass-urile, hărțile. Am mai adus foarfecă, lipici, un creion și un scotch și rama. Primul pas. Îmi selectez de aici materialele pe care vreau să le includ în ramă. De exemplu, în parcul ăsta de distracții ne-am dat în anumite chestiuțe și vreau să le decupez doar pe acelea ca rama să fie mai relevantă și când ne uităm la ea să ne aducem aminte cu drag de anumite momente. Am decupat tot ce-mi trebuia și acum o să scot cartonul ăsta alb de la ramă și o să încep să le potrivesc, să văd cum arată mai bine colajul. Și pe hârtia asta, pe spate, o să încep să potrivesc pozele. Nu încep să le lipesc din prima, pentru că o să le tot mișc până îmi place cum arată. Am zis că o să folosesc harta asta pe post de fundal, cumva. O să marchez aici încet, încet, pe unde trebuie să tai. Acum că le-am așezat și îmi place cum arată, o să văd care straturi sunt de desubt. De exemplu, aici, la biletele de avion, ele sunt de desubt și practic o să încep să le lipesc cele de desubt primele și tot așa până ajung la straturile cele mai de sus. Ca să îmi fie mai ușor și să am imaginea mereu în față, să văd care sunt de desubt și care sunt deasupra, ca să știu în ce ordine le lipesc, o să fac o poză și o să țin telefonul cu poza lângă mine, în permanență. Da, așa. Și acum încep, le dau la o parte, decupez fundalul, lipesc aici și tot așa. Am terminat! Se întâmplă, ca fiind material lucios, să nu stea lipitor cât de mult lipici ai pune, cum e asta, de exemplu, e și tare și lucios. Și atunci, pentru micile probleme de genul ăsta, folosesc scotch, tai o bucățică mică, așa, unesc părțile. Mă rog, dacă aveți bandă dublă adezivă, aia e mai potrivită. Pun aici unde vreau să stea ca lumea și o lipesc. Și ăsta e mult mai puternic. Am pregătit să punem, să decupăm marginile astea care dau pe afară. Să lipim cartonul ăsta, care e mult mai puternic și o să-i dea oareșcare prestanță, după care o să vedem cum arată rama. Gata! Am terminat rama. Sunt foarte, foarte entuziasmată, abia aștept să văd cum reacționează fetele. Noi avem deja în casă două, una din Mexic și una din prima călătorie în 4 în Corfu. Și vestea cea mai bună, apropo de ramele astea, e că pot să scap conștiința împăcată de toate hârtiuțele astea. Până acum le depozitam în niște cutii și nu le mai vedeam niciodată, mi ocupau spațiu, am 2 cutii cam atât de mari. În schimb, când reușesc să aștern o călătorie pe hârtie și să o înrămez, nu știu, o văd zi de zi, pentru că avem un perete întreg în hol, numai cu rame,
și le vedem când ieșim, când intrăm în casă. Sunt curioasă voi ce aduceți din călătorii și ce formă le păstrați. Noi, de exemplu, colecționam magneți, da, tradiționalii magneți, până când ne-am schimbat frigiderul și acum avem un frigider încastrat, așa că nu mai avem unde să-i ținem. Și de când nu mai avem unde să ținem magneții, am tot strâns pliante, în ideea că o să ne aduc aminte de locurile prin care mergem. Dar, după cum am spus, ocupă foarte mult spațiu și nu mă uit niciodată la ele. Sper că v-a plăcut tutorialul. Dacă da, dați like, share, subscribe ca să ținem legătura și ne auzim data viitoare. Pa!